Dacă mă întorc în timp, am emoțiile mele specifice acelei perioade. Însă trăind așa într-un mediu sălbatic, pârâu, natură, sălci, etc., nu m-am gândit niciodată că voi face sculptură așa ca și copilaj. Impresii normale pe care le are orice ființă, orice copil. La 6, 7, 8 anișori pe care aveam eu la vremea aceea. Sigur că mi inventam jocuri de tot felul, pentru că jucării nu aveam și mi le făceam singur. Am beneficiat de pământul fiind un pământ foarte bun de modelaj, îmi făceam tot felul de jucării. Când am văzut prima dată tractor, am făcut tractor din pământ, l-am modelat. După aia combine. L-am văzut pe Ștefan cel Mare, în Suceava, când am ieșit prima dată, poate că m-a adus tata cu căruța, aveam 5-6 anișori, am văzut pe Ștefan cel Mare statuia, reproduceam statuia. După aia am văzut soldați. Sigur că pentru mine soldat însemna război. Făceam soldați, foarte mulți soldați. Cum să spun, viața soldatului, pentru mine, în acea perioadă, el fiind un luptător, sigur că era învins în luptă și unii dintre ei mureau. După aia au început ritualuri din astea religioase, îngropam soldății ăștia făcuți în lut, chiar după fântâna din curte, da. Asta s-a întâmplat până la vârsta de 7-8 ani, după care îmi venise în sat prin anii 63-64, un pictor din asta de făcea, cum să spun, leancă îl chema, reclame din astea, cum se făceau la vremea aceea, și printre altele, el mai făcea și picturici pe care le făcea din șablonul, m-a învățat să fac iconițe, etc., însă mi-am dat seama că el, ca și pictor, acest leancă, care rupea lanțuri la vremea aceea, eram impresionat, era pentru mine un... leancă, dar făcea niște picturi, n-aveau proporții, mă uitam așa, adică... Însă el a fost primul care a pus pe mama să-mi cumpere niște tuburi de asta de ulei și la 10 ani am făcut prima mea picturică. Așa, un peisaj al satului, un moară al satului, care a dispărut în timp, nu mai există nici moară, nu există, a rămas doar picturica. Dar am făcut-o așa, nu pentru că îmi plăcea pictura, am făcut-o ca un protest. Nu-mi plăcea ce făcea el ca și pictor. Ca pictor, pentru mine nu reprezenta nimic. Tot ce făcea era disproporționat. Și, da, el a plecat din sat. Prin clasa 6 am făcut primul meu portret. Da. L-am făcut lui bunica mea. Când l-a văzut bunica mea, a plâns că și-a văzut bărbatul, da. Da, am avut, mamă. Am avut dosar de școală de corecție, am avut media generală 5,26, luam bătăi de nu mă vedeam. Am avut o învățătoare care s-a răzbunat a locuit aici unde am casa și a făcut tata niște prostii și plătea pentru prostiile tatei. Adică se răzbuna pe mine. Mă bătea de mă rupea, da. Și mă lăsa cu rigenți. 5,26 am avut. Am avut de toate. Până în clasa 7, până am plecat din sat. Bunica a fost cea care a împins-o pe fiica sa, mătușica mea, să
M-a dus la Botoșani, da. Acolo unde era un liceu de arte plastice și acolo am conștientizat că am și eu niște calități, că până atunci, da, totul a fost o joacă. Că dacă am plecat din sat în clasa 7-a, vreo 3 zile plângeam după răchiți, după părău, după ce e acolo la mama. După aia m-am adaptat, am uitat. M-am adaptat la ceea ce mi oferea Botoșaniul. Dar 3 zile am suferit. Am suferit după părău, după răchiți, după peisajul ăla în care m-a rupt de peisaj. Prima mea sculptură am turnat în gips un guguloi acolo pe care l-am cioplit. E în casă. Prima mea sculptură. După aia, mă rog, sigur, ca orice copil, eram preocupat de personaje care sunt în competiție, în luptă. Și am făcut o friză și n-aveam nicio cunoștință despre perioada arhaică grecească, cum dacă acea friză pe care am făcut-o prima dată, cioplită cu cuțitul în marmură, seamănă foarte tare cu sculptura grecească din perioada arhaică, dinainte de Praxitele. Dar am avut șansa să mă joc cu pământul, pentru că am avut un pământ foarte bun de modelaj, nu întâmplător. Aici a fost un așezământ neolitic. Un așezământ neolitic unde s-au găsit statuete. Deci pământul foarte bun pentru ceramică, pentru... Deci am avut acest noroc că m-am născut pe un pământ favorabil. Puteam să modelez, să te joci cu el. Da. Făceam pocnitori, făceam tot felul de biluțe, aruncam cu biluțe, ce să mai eram performant la vremea aceea copilăriei. A fost frumos. De când am dat examen pentru clasa 9, am stat într-o casă părăsită, pe zi aveam un singur leu, apă și pâine. Și atât. Și într-o zi aveam pauză, acolo era și șantier, m-au bătut muncitorii. Ce să fac? Eu am avut viață năcăjită, nu am avut viață ca dracul. La liceu am fost băiat bun, da. Deja în clasa 10 eram pe strada A.T. Laurean, eram cel mai important, da. Scriam la clopotul. Profesoara de franceză îmi punea țigara în gură în timpul așa, îmi făcea teza, cum era pe vremuri. Era frumos. Da, ce să... Devenisem și eu băiat mare, acum... Ce să mai zicem? Am avut o copilărie frumoasă, da. Ce mi s-a întâmplat în viața mea, dacă am învățat ceva, n-am învățat din școală. Școala a fost așa, un fel de pretext pentru că trebuia să o faci. Ca să fii membru de colhoz, trebuia să faci această școală. Însă, din școală n-am învățat nimic. Am învățat de la profesorul Ranga, istorici, filozofi, etc., oamenii cu care am avut contact. Am învățat de la cei cu cărora le-am mărit lucrări, monumente și așa mai departe. Că am fost chemat, dat fiind faptul că probabil am avut alte abilități decât alți confrați de-ai mei de breaslă, am fost chemat și am fost cerut să fac
să măresc lucrări, de unde am învățat tehnici de lucru. A fost foarte important. Pietrarii am fost importanți pentru mine, cei care măreau monumente și așa mai departe. De acolo am învățat. Limba sculpturii, de fapt, sculptura are și ea limbajul ei, alfabetul ei. Ce mă inspiră? Nu mă inspiră, toți avem idei. Nu mă inspiră nimic, cum să spun, sunt niște trăiri, sigur că e foarte delicat momentul, nu pot să dau un răspuns exact în momentul ăsta, însă păcătuim la ce mod, că nu stăpânim limba și nu avem capacitatea asta de a emitere. Adică eu compar, cum să spun, în momentul ăsta cu, hai să zicem, osmoză. Adică vin și prin membrana asta trec și ea se rupe și în partea alaltă trebuie să transmit emoții. De obicei, noi ne împotmolim atunci când nu avem capacitatea să emitem, nu avem energia necesară care să transmită emoții. Suntem exact ca și cum să spun, un butoi cu pulbere, îi dai foc și el face fâs, nu explodează, pentru că n-are putere. Deci și eu mă înțeles cu treaba asta și caut să depășesc momentul ăsta și caut ca obiectele pe care le fac, sculpturile, așa, să aibă, să poată transmite emoții. Este teribil de important ca obiectul pe care eu îl fac să emită și să transmită emoții, trăire și prin el să mă identific. Ca să mă identific, este teribil de important ca, dincolo de mesaj, el să aibă identitate ca și stil, să nu semene cu nimic din ceea ce s-a făcut până la mine. Eu cu mine însumi să fiu acolo. Sunt importante materialele și materialele, orice material, fie pământ, piatră, metal, nu contează. Pentru că fiecare material are limba lui și limba acelui material trebuie să o stăpânești. Nu poți să transmiți și să emiți mesaje fără să stăpânești materia. Cam asta e. Simplu. Doresc ca ceea ce fac să răspund proprii mele ființe. Să mă identific cu ceea ce fac și să fiu adevărat, să nu tradez limba prin care eu transmit niște mesaje. Important e să fiu sincer eu cu mine însumi și să mă identific cu ceea ce fac, să fiu adevărat. Singurul lucru care mă preocupă, să răspund proprii mele ființe și atât. Motivul pentru care am dezvoltat această temă. Trebuie să mă întorc în timp cu cel puțin 35-40 de ani înapoi. Când unii spun teroare comunistă, da, am trăit și eu această așa zisă teroare comunistă. A fost una din formele, probabil că dacă nu trăiam în acel sistem, nu se năștea această temă. Ea s-a născut cum? Sigur că prelucram motive, teme filozofice și tot felul de concepte, însă în 83, deci o excursie în Germania Democratică, în cealaltă nu puteam să ies, am văzut Body Museum, atunci am văzut pentru prima dată
Bodiu și Pergamonul. Impresionat de ceea ce a fost acolo. Am fost blocat 1 an, 2, n-am mai făcut nimic. Și în România eram mințiți la vremea aceea că sculptura românească ar fi reper mondial. Mi-am dat seama că vai de capul nostru cu ceea ce facem noi ca sculptură. Aici se practica la vremea aceea, anii 80 și ceva, epigonismul de tip brâncușian, epigon de tip Germain Richier, de tip Zatkin, de tip sculptură ăsta elvețian cu personajele alea lungite și cu influență cu Giacometti. Deci mi-am dat seama că noi suntem epigoni și că nu sculptura românească, și n-am mai putut face nimic. O perioadă de 2 ani, Pergamonul și cu muzeu a schimbat totul, încât m-a blocat și aveam de gând chiar să renunț la sculptură. Mi-am dat seama cât de penibil suntem noi aici în țărișoara noastră și la ce nivel foarte jos funcționăm. Ce mare lucru. Și m-am regăsit în personajul ăsta, care se identifică cu simbolul ăsta, om, timp, spațiu. Roata cu diverse conotații, personajul era un fel de coloană, o coloană orizontală, la un moment dat această coloană intră în centru așa a roții, deci nu orice coloană putea fi acolo să identifice cu personajul ăsta spiritualizat, deci legătura între pământ și ce m-a preocupat totdeauna. Da, și făcută prin personajul ăsta. Și s-a dezvoltat această temă. Asta prin anii 85, da, în 85 a apărut acest prim personaj. Sigur că era, la vremea aceea, că nu puteai să expui așa ceva pentru că are conotații religioase și nu numai ortodoxe sau catolice sau cumulează religii la un loc. De fapt, răspunsul îl dă lucrarea în sine. Nu eu trebuie să vorbesc despre obiect. El există și el e cel care îți dă răspunsuri. În orice caz, mă lupt cu mine însumi ca acest personaj să iasă din roată. Ăsta e un fel de personaj care a ieșit din roată și e în luptă cu inerția, să zic așa. Lupta cu inerția. Ele n-au venit întâmplător. Era perioada în care mai și citeam și aveam și parteneri de dialog care știau carte multă, lectură, dar nu puteau să-și o valorifice. Și le-am valorificat-o eu. Inteligența lor am preluat-o, am luat-o și am transpus-o eu în piatră sau în bronz. Știi că am făcut și chestii de genul ăsta. Oameni care știu multe, dar n-au, cum spuneam mai devreme, n-au capacitatea să transmită, să emită. Vorbesc la modul abstract acum, nu? Dar am preluat, am fost șmecher pe niște... Dar cu ele trebuie să le percepi și să le simți în ființa ta, că poți să le duci. Că degeaba, dacă le preiei teoretic, rămân teorie. Dar ele trebuie să simți că se identifică cu tine însuți, le percepi și le ai în propria sființă. Și atunci poți să le dezvolți, normal, firesc. Dacă stăpânești material, limba sculpturii, prin materie să transmit mesajul. Și cred că pot. Cred că am putut. Am dovedit în câteva piese, nu în toate, dar în unele chiar am reușit
să transmit ceea ce am vrut eu să transmit. Am pus ceea ce trebuie în ele. De reper? Am câteva motive, da. Câteva, nu una singură, că e un cumul de... Toate se leagă unele între altele. Nu pot să definesc una neapărat. Ele se nasc unele din altele. Și cresc firesc, așa cum crește un copac. Sunt și momente proaste și mai puțin proaste, dar ele se nasc unele din altele. Dar ele curg, nu știu cum să spun, curg, merg așa, ca un fluid, nu știu cum să spun. În clipa în care se dă drumul, mergi la vale și e ca lichidul. Și găsești locurile pe unde poți să te duci în mare. Să găsești adevărul. Acolo te versi, în mare, în univers. Dar relevanța e obiectul. Tot ce pun în obiect. Și sigur că în spatele obiectului e o anume încărcătură ideatică, un anume concept, să zic așa. Unii spun cultural, unii zic filozofic. Eu nu sunt nici filozof, sunt sculptor și atât. Nici intelectual nu sunt. Sculptor și atât. Am câteva simboluri din care trăiesc și astăzi, pe care le dezvolt. Eu, perioada în care experimentam, vorbesc de anii mei, între 20 și 30 de ani. Aia e perioada când sunt frământări de căutări. Și atunci mi-am făcut toate notațiile pe care eu le dezvolt și astăzi, din care eu trăiesc și astăzi. Cu ele mă identific, pentru că mă întorc la ceea ce eram acum 30-40 de ani. Aia a fost perioada cea mai fertilă, știi? Ai o perioadă de acumulări și ai o perioadă când faci experimente și pe experimentele acelea începi să-ți clădești propria-ți creație, să zic așa. Aveam, cum să spun, până a apărea personajul ăla în roată, aveam, ai văzut arce, ai văzut coloana orizontală, nu știu ce, și atunci am făcut niște mandala, bineînțeles. Are și ea niște conotații, trigramele și așa mai departe. Lucram cu simboluri, bolta. Adică aveam deja foarte multe lucruri notate pe care am început să le prelucrez și a rezultat personajul ăsta în roată și după el rețeaua de personaje și multe altele. A fost o expoziție făcută la Centrul Cultural de la Paris și a fost un pretext. Adică ajuns acolo, am putut să fac o ofertă la niște galerii și am venit galeriști și au încheiat contract cu mine, că le-a plăcut ce fac și mă pot vinde. Adică pot să câștige un ban cu mine și eu cu ei. Funcționând, am intrat pe piața lor, piața de artă a lor. Ceea ce a fost extraordinar pentru mine, era într-un moment de cotitură, pentru că în România, cum să spun, artiștii ăștia aveau o campanie din asta de izolare a ființei mele și eu eram la vremea aceea tentat, chiar îmi făcusem o firmă din asta de pietrărie, să renunț la sculptură, pentru că n-aveam loc între ei. Adică, iar Parisul pentru mine a fost
suportul și mi-a dat încredere în mine că sunt pe drumul, acel drum foarte adevărat, pentru că dintre românașii noștri am fost din câte am văzut eu, printre puțini sau singurul care a pătruns pe piața de acolo. Pentru că asta e viața. Da, și că pot să trăiesc din sculptură sau din ceea ce fac. Deci asta, Parisul pentru mine a reprezentat enorm. Într-un fel, mă rog, puteam să rămân acolo, mi s-a oferit tot. Mi s-a făcut dorul de copii, m-am întors la București ca să cunosc pe Smaranda, Dar, ce să zic, asta e viața. În viață, echilibrat, nu norocos, echilibrat. Nu norocos. N-am fost norocos. Echilibru. Echilibru ce mi-l dă? Munca. Munca și atât. E singurul adevăr, munca. În asta cred foarte tare. Simt că pot mai mult decât am putut mai mult decât alții. Asta am simțit. Și asta m-a stimulat că să merg pe drumul ăsta. Însă cei de jur m-au invidiat, m-au blocat, mi-au creat șicanii. Cum să mă văd? Un truditor care fac tot ce pot, muncesc, aduc bani la buget, sunt ologit, urât, batjocorit. Păi da, asta e soarta mea, na. Ce? Pe planul meu ca ființă am funcționat paralel. Am luat exact ceea ce a fost mai prost. Am pus mâna pe ceea ce a fost mai. În loc să fie bine, eu am mers spre muncă, spre trudă. Universal. Da, sunt universal. Toți suntem universali. Însă, dacă avem identitate, ne exprimăm în altă limbă decât ceilalți și cu mijloace adevărate și nu semănăm cu nimeni decât cu noi înșine, sigur că nu. Însă am câteva motive care știi foarte bine că sunt ale mele, nu sunt. N-am trăit și n-am sub din nimeni. Dar răspunsul nu-l dau eu. Totdeauna îl dau obiectele, nu eu. Lucrările dau răspunsul. Nu eu trebuie să vorbesc, ele trebuie să vorbească. Eu sunt mut. Mut. Sunt atâtea forme de a da răspunsuri încât sunt infinite răspunsurile. Și nu știu dacă în momentul ăsta găsesc răspunsul cel mai bun. N-ai cum să-l găsești pe cel mai bun. Nu pot să, în momentul ăsta, să-mi aduc aminte ce am trăit atunci când am făcut acest subiect. N-am cum. Pur și simplu, răspunsul dă obiectul, nu eu. Obiectul este important. El dă răspunsul. El trebuie să transmită. Eu transmit prin obiect, nu prin verb, prin materie, prin piatră, prin lemn și bronz. Deci el transmite și el va da răspunsul și peste 100 de ani și peste 200 de ani dacă el va rezista timpului.
având identitate, stil și tot ce trebuie, el va da răspunsul. Pentru că foarte mulți dintre noi, inclusiv inși care sunt la ora actuală repere, s-ar putea să dispară. Eu sper ca ceea ce fac să facă față timpului și el va da. Dacă va da răspunsuri timpului, el va rezista. Dar eu nu rezist prin cuvânt. Cuvântul la mine nu are nicio bază, nicio relevanță. Că nu prin cuvânt trăiesc. Am momente în care, cum să spun, nici măcar nu pot să le articulez cuvintele. Stau, muncesc 2-3 zile, 4 zile, sunt singur, eu cu mine însumi și nu pot să transmit cuvântul. Și încet îmi revin așa și pot să țin, pot să urlu, pot să cutare, dar, na. Cuvântul aparține altei profesii. Eu aparțin sculpturii, na. Transmit prin materie. Nu pot, n-am niciodată. Că dacă aveam verb, probabil că eram acum, nu m-aș fi oprit să fiu conducătorul acestei țări. M-aș fi dus mai departe, dacă aveam verb, dacă aveam cuvânt și putere de a manipula masă, materie. Că, de fapt, prin sculptură manipulez, vrei, nu vrei, manipulez și faci pe individ să iubească frumosul sau urâtul. Dacă aveam cuvânt, probabil că acum eram președintele țării, mai. Cel puțin. Dar n-am cuvânt, ce să zic. De asta tac. N-am verb. Probabil că dacă aș fi rămas la țară, aș fi fost un din ăsta care avea multe hectare și tractoare și așa mai departe. Probabil, nu știu. Dar mai mult de atâta n-aș fi putut tehnică, industrie, uite ce face magul, n-aș fi putut face așa ceva. Na. Să faci figurativ. Faci figurativ, nu poți să faci figurativ fără să ai har, fără să ai talent. Însă e foarte important lucrul ăsta. Însă este degeaba ai har și talent dacă nu găsești niște motive cu care tu să te identifici cu motivele tale, să nu semeni cu nimic din ceea ce s-a făcut, să nu fie epigor. Pentru că în zona figurativului cred eu că și am sentimentul că probabil s-a cam sus totul și e foarte greu să-ți găsești propria limbă în zona figurativului. Și atunci poți să evadezi în alte direcții. În spatele nostru, în spatele acestui figurativ, deci avem niște mii de ani, nu? Și e foarte, foarte dificil să găsești propriul limbaj figurativ, să nu semeni cu ceea ce s-a făcut până la tine. Ceea ce ne poate salva, după mine și eu cred, e că eu de obicei plec de la concept, idee. Nu plec de la forma deja dată, că foarte mulți se împotmolesc că pleacă de la lucruri deja prelucrate, motive deja prelucrate. Și atunci drumul ți este închis. Plec de la idee, de la mesaj. Da. Și nu întâmplător, am plecat totdeauna de la diverse concepte, teorii filozofice, să zic așa. Și rezultatele sunt cele care se văd. Da. E altceva decât a făcut ceilalți. Nu semăn cu părerea mea, că n-am niciun corespondent cu Rodin. Sigur că îmi doresc să fiu la fel de virtuos ca și Rodin, dar să nu semăn cu el. Virtuos și să demonstrez că într-adevăr stăpânesc limba la fel de bine ca și Rodin. Dar să nu semăn cu el. Presupun că nu semăn cu el. N-am cum să semăn cu el pentru că e altceva.
Conceptul meu e cu totul altul. Teoria mea despre viață, despre propria mea ființă, e cu totul alta. Da, și se vede în obiecte. Ceea ce face băiatul nu poate să facă nimeni. Chiar dacă ar vrea să le reproducă, nu poate să le reproducă. Ca să le reproduci trebuie mult har, mult talent, iar ăla care are har și talent nu va face ceea ce fac eu. Va face altceva. Dacă va dori să trăiască din ceea ce fac eu, da, dar trebuie har și foarte mult talent. Dacă nu-i talent și har, nu poate să facă. Dar intră cu har, se duce pe direcția lui. Duce în altă parte. Nu va reproduce. Sculptura are și ea limbajul ei, alfabetul ei, care nu mi l-a dat școala. Școala, mă rog, mediocră, românească, de nivel foarte jos și, din păcate, se prăbușește tot mai greu. Sunt și revoltat că din spate nu vine nimic. Copilași care, mă rog, nu știu să facă deosebirea între o cărămidă și un calcar. O marmură sau un granit. Nu știu nimic, nu știu nimic. Drama e școala, că în școală nu învață nimic. Ies din școală găini. Adică, în mod normal, ar trebui să-și însușească limba sculpturii, să o stăpânească, meserie. Ori lucrul ăsta nu fac. Ies artiști, sunt vai de mama lor. Debusolați. De obicei, cei care predau acolo încearcă să-i formeze pe copilași după chipul și asemănarea lor. Și ei sunt niște caricaturi. Vai de capul lor. Trist, foarte trist. Despre ce vorbim. Sunt dependent și de meșteri, pentru că meseriașii au cam dispărut și e delicată treaba la noi, în România. Sculptura e pe cale de dispariție, pentru că dispar sculptorii și odată cu sculptorii au dispărut meseriașii, nu prea ai cu cine face treabă. Noi pe piața de artă vizuală, afară, nu reprezentăm nimic, absolut nimic. Nu știu să zic, a fost o expoziție într-un muzeu, nu știu ce alți români li s-a oferit șansa să expună într-un muzeu. Probabil că nu spune nimeni din Occident la dispoziție un muzeu și te expune 6 luni de zile că ești tu din România. Presupun că a fost o chestie destul de importantă pentru așa zisa artă vizuală românească. Noi avem nevoie de inși care să ne reprezinte și mi-aș dori de enorm să fie cât mai mulți, să aibă calitate, valoare, să fie vânduți la prețuri mari. Noi afară nu reprezentăm mai nimic, semnăm nimic afară. Brâncuș, ne lăudăm cu Brâncuș, dar Brâncuș e născut aici, dar nu este produsul nostru. E acelora de afară, a Parisului. E doar laudă. Prima dragoste. Vai de capul, nu? Dragoste. Fost tradus în dragoste. Uite, dragoste acolo, uite. Valerica. Da, Valerica era rubensiană, așa.
Exact, era simbolul feminității acelei perioade, anii 70, 70 ceva, așa, Valerica asta. O iubeam, dar făceam deosebire între dragoste și, dacă m-a tradus, dragoste și dragostea nu însemna fut. Dragoste era dragoste. Dragostea e dragoste. S-au dus. Și e important că circulă, că s-au dus. Unde s-au dus? Important e că din altele. Te maturizezi, te coci și poți să faci lucruri mai bune decât alea care le-ai făcut acum 10 ani, 15 ani. Da, că nu sunt plafonat. Asta este. Le dezvolt, temele le dezvolt, le fac mai expresive, mai dinamice, mai cutare, mai potențez colo, iau dincolo, ele cresc în intensitate și în putere de a transmite mesaj, sentimente, etc. Dar prelucrez, într-adevăr, mă învârt în jurul acelorași idei care, mă rog, mi-aparțin. De obicei, cei care nu spun nimic prin obiectele lor, au verb, au cuvânt. Cei care vorbesc mult, obiectele lor ce transmit? Ce transmit, mă? Ce spun? Răspunsul ți-l dă obiectul, lucrarea ți-l dă răspunsul. Am trăit în toate felurile. Când mă întorc așa în timp, deci am 70 de ani și mă uit așa ca dacă mă întorc în timp, parcă aș fi trăit mii de ani. Atâtea întâmplări am avut încât am avut tot felul de lucruri. Important e că am putut să o fac și pe asta.